Peste 20 de fresce de pe columna lui Traian înfățișează standardul dacilor, celebrul balaur cu cap de lup și trup de șarpe. De ce au ales dacii acest standard, ce reprezenta și ce secret încă neelucidat ascunde? Întrebări la care experții vin cu răspunsuri concrete. Standardul de luptă al dacilor înfățișat pe columna lui Traian are forma unui cap de lup care pare să se repeadă asupra prăzii și un corp de balaur ce se înfoaie în bătaia vântului. Specialiștii spun că era unul dintre cele mai temute standarde de luptă. Învâltoarea luptelor, standardul confecționat din material textil și din bronz sau argint, este ca un zgomot asemănător urletului lupilor menit să înfioare pe dușmani. Majoritatea popoarelor antice, în special indo-europenii, inclusiv grecii sau romanii, credeau în existența unui animal mitic, totemic, din care se trag. Popoarele barbare, printre care celții, ilirii, tracii sau germanii, aveau grupuri de războinici care credeau că pot împrumuta din ferocitatea animalului totemic, fie el urs, lup sau mistreț. Aceștia se preschimbau ritualic în acel animal și dădeau dovadă de o ferocitate ieșită din comun pe câmpul de luptă. Potrivit istoricului Ion Horațiu Crișan, lupul este cel mai des întâlnit animal în arta getodacică, fiind reprezentat nu doar ca steag, dar și pe numeroase obiecte descoperite în urma cercetărilor arheologice. Analizând aceste standarde, concluzia este că lupul este un animal sacru la getodaci, un animal simbolic al locuitorilor din Carpați și din jur, încă din prima epocă a fierului. Descoperirile arheologice vin să demonstreze rolul important pe care l-a jucat lupul în mitologia dacogeților, ajungând până la a-i reprezenta, a fi standardul lor de luptă, informa autorul volumului Spiritualitatea getodacilor în 1984. Istoricul Vasile Pârvan relatează în volumul Getica din 1926 că lupul era animalul sacru al dacilor, precum celții venerau mistrețul. Balaurul dacic e reprezentat pe columna traiană cu un cap de lup prelungit în chip de șarpe, niște fâșii de stofă, care la bătaia vântului se umflau și alcătuiau o flamură serpentiformă orizontală. Lupul e un animal bine cunoscut de pe mănușile de oglinzi citice, totuși nu de acest tip de lup poate fi vorba cu aspectul său realist și pacific, ci de fiarele fantastice cu gură căscată și limba târnând în afară, afirma istoricul. Un alt cercetător, Ion Horațiu Crișan, scrie în volumul Spiritualitatea getodacilor că dacii înșiși s-ar fi numit mai de mult lupi sau cei care sunt asemenea lupilor, ipoteză sprijinită pe textul lui Strabon care arată că dacii spuneau lupi, adică daoi. Această variantă este acceptată și de reputatul arheolog și istoric Hadrian Daicoviciu. Derivarea numelui unui popor de la un animal are o semnificație religioasă, reflectând o concepție arhaică, spune acesta. Acești luptători feroci și neînfricați, fără teamă de moarte și cu apetit războinic, spun specialiștii, își spuneau lupi și făceau parte dintr-o frăție războinică ce venera lupul. Ei se transformau în fiară în urma unor ritualuri și inițieri secrete. Tatuați cu însemne magice, cuprinși de turbarea ritualică, aceștia intrau probabil în luptă fără scut sau orice altă protecție, mânuind săbile care amputau mâini, picioare sau secereau capete. Interesantă este și teoria lansată de învățatul bulgar Ion Gorghiev, care pune în legătură numele de dac cu cuvântul Daos, însemnând lup în graiul înrudit al frigienilor, după cum scrie acesta în dacii. Pare destul de probabil că numele etnic al dacilor derivă în ultimă instanță de la epitetul ritual al unei conferii războinice. Etapele procesului prin care apelativul ritual al grupului a devenit numele unui întreg popor ne scapă. Potrivit cercetătorilor, faptul că avem un cap de lup și un corp de șarpe indică asocierea cu zmeul, personaj mitic al dacilor, un zeu care străbate văzduhul, stăpânind furtunile și sălvându-i de la pieire pe oameni. Istoricii spun că, dincolo de asocierea șarpelui cu mitologia, dacii credeau că acest animal are un rol protector. Credința noastră e că și de asta dată originea simbolului militar religios al balaurului trebuie căutată în Asia anterioară la siro-babilonieni, de unde s-a întins deopotrivă spre estul irano-indic, cât și spre vestul traho-cimerogenic. Industria auto are o istorie de peste un secol în România. Inginerii Justin Capră și Aurel Perșu au fost mari inovatori ai epocilor, însă și alți fabricanți de mașini au rămas celebri pentru prototipurile lor.
Puțină lume știe că prima fabrică de autovehicule a fost fondată la Arad în 1908. De-a lungul timpului, numeroși ingineri români s-au făcut cunoscuți pentru invențiile și prototipurile lor. Aurel Perșu a intrat în istorie la începutul anilor 1920. A creat un automobil revoluționar cu forma aerodinamică a picăturii de apă în cădere, brevetându-și invenția în Germania la 19 septembrie 1924. Aurel Perșu s-a gândit că picătura de apă în cădere opune rezistența mică la înaintare și a încercat să facă un automobil după picătura de apă. Factorul cel mai important în construcția unui automobil este rezistența aerului. Forma aerodinamică însă cere neapărat ca motorul să fie pus la spate, unde este mult mai îngustă mașina. Deci forma este alungită, o formă de picătură de apă, o formă cu partea cu volum mai mare este la partea anterioară. Și nu s-a înșelat. Coeficientul aerodinamic rivalizează cu automobilele de astăzi. Automobilul inginerului român a fost dotat cu frâne pe saboți și avea o capacitate cilindrică de 1400 de centimetri cubi. A fost supus unor probe de anduranță, parcurgând peste 100.000 de kilometri cu o viteză maximă de 80 de km pe oră. Transformarea aceasta cerea o modificare radicală a șasiului, și anume apropierea roților din spate. Era posibilă și eliminarea diferențialului și în același timp am căutat să studiez stabilitatea în curbă unui asemenea automobil. Și rezultatele au fost foarte bune. Mașina inventatorului român putea lua viraje strânse la viteza de 60 de km pe oră. Cu acest automobil, Perșu a circulat peste 120.000 de kilometri. Automobilul a fost donat Muzeului Național Tehnic Dimitrie Leonida în 1969 și este în stare de funcționare și în prezent. Gheorghe Gal a fost campion de motociclism în anii 30, iar în 1950 a intrat în istorie construit un microautomobil cu 3 roți, dotat cu un motor Java de 250 de centimetri cubi, 12 cai putere și un consum de 4,3 litri la 100 de kilometri. Automobilul Gal avea o lungime de 2,60 metri, 2 locuri, direcția pe roțile din față, schimbătorul de viteze pe volan. Putea atinge o viteză de până la 75 de km pe oră. Câteva exemplare din prototipul lui Gheorghe Gal, care circulau în anii 1950 pe străzile din București, s-au păstrat până în ziua de astăzi. Unul dintre automobilele cele mai exotice ale anilor 50 s-a numit De Carasso Simplon și a fost realizat în uzinele de la Reșița. Avea o caroserie monobloc din rășină poliesterică armată cu fibră de sticlă, montată pe o infrastructură echipată cu motor Renault. Carasso Simplon era confecționat manual și impresiona prin tapiseria din piele ecologică și prin ornamentele sale exterioare unicat. Unul dintre marii inventatori români a fost Justin Capră. Printre inovațiile sale s-au numărat automobilul Virgilius cu 2 roți, echipat cu un motor de avion de 105 cai putere. Vehiculul avea o greutate de 250 de kg și putea atinge 300 de km pe oră. Justin Capră a realizat și cea mai mică mașină din lume, Soleta F, care consuma 0,5 litri la 100 de kilometri. Accesul se făcea printr-o ușă asemănătoare cu Lamborghini. Da? Observați dumneavoastră. A construit numeroase prototipuri de mașini nepoluante și motorete electrice. Capră a realizat 72 de prototipuri de autoturisme, cu consum infim, 2 litri de benzină pentru un drum între București și Iași, cu o viteză medie de 70 de km pe oră. 7 aparate de zbor neconvenționale, pe care le-a testat personal, și 15 motoare neconvenționale. Din toate acestea, doar o invenție, automobilul fără caroserie cu efect pelicular, și-a găsit o oarecare aplicație. Și indiferent câte aparate am descoperit, nu vom ajunge la probleme, pentru că, așa cum spune Hristos, sănătatea, și cum spune Zamolses înaintea lui Hristos, pleacă de la suflet.
Cea mai elegantă mașină autohtonă a anilor 40 a fost însă Malaxa. Automobilele create în uzinele celebrului industriaș Nicolae Malaxa erau echipate cu motoare cu 3 cilindri în stea, aveau 30 de cai putere, 6 locuri și atingeau o viteză de 120 de km/h, consumul de benzină fiind de 10 litri la 100 de kilometri. Între 1945 și 1947, uzinele Malaxa au produs 2000 de automobile, iar majoritatea a fost vândută la export. Ulterior, potrivit unor istorici, sovietici au decis să mute linia de asamblare de la Reșița în Uniunea Sovietică, după ce un oficial de la Moscova a fost transportat cu un automobil Malaxa și a rămas impresionat de performanțele acesteia. Aproape 10.000 de muncitori și 100 de ingineri își găsesc aici utilizare și posibilități de creație. În largile birouri ale pavilionului administrativ sunt elaborate și desăvârșite în cele mai mici amănunte studiile și proiectele, care apoi se transmit uzinii spre fabricație. Producția mașinii a avut loc la fabrica din Reșița, acolo unde se produseseră acele tancuri compacte sau șenilete pe timp de război. Denumit Malaxa 1C, automobilul oferea un nivel înalt de confort și putea transporta până la 6 persoane. Caroseria avea o formă aerodinamică foarte elegantă, cu portbagajul în partea din față, sub capotă, unde se afla și roata de rezervă. Prinderea caroseriei pe șasiu se făcea prin tampoane de cauciuc. Malaxa 1C avea un motor cu 3 cilindri în stea, cu răcire forțată cu aer, motor capabil să dezvolte o putere totală de 30 de cai și o viteză maximă de 120 de km/h. La fel cum făcuse Tatra cu modelele sale și Volkswagen cu caferul inspirat de la Tatra, soluția constructivă era una cu totul în spate, motorul formând un tot cu diferențialul și cutia de viteze. Greutatea motorului era de 80 de kg, împreună cu diferențialul și cutia de viteză, ajungându-se la o greutate totală de 150 de kg. În atelierul de arcuri, foile sunt cărite în mașini speciale și apoi verificate cu preciziune. Pentru a asigura răcirea motorului între plafon și acoperiș, era lăsat un spațiu pentru canalizarea aerului necesar. Aerul era captat din față, de deasupra parbrizului și era canalizat prin acoperișuri cu pereți dubli cu ajutorul unui ventilator care îl absorbea dirijând o parte peste cilindri, iar restul la carburator. Aparent, consumul de combustibil se ridica la cifra de 10 litri pentru 100 de kilometri. Uzinele Malaxa își propuseseră să producă undeva la un nivel de 800 de automobile pe an, un target incredibil pentru acele vremuri, având în vedere condițiile economice grele de la finalul războiului. Astfel că, din păcate, planurile de producție au rămas pe hârtie. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești încrezătoare în viitor. Uzina a produs în jur de 200 de exemplare, asta pentru că între timp puterea de la București s-a schimbat, iar sovieticii au pus mâna pe economia românească. Naționalizarea forțată a industriei românești a dus la închiderea fabricii Malaxa, care a fost dezmembrată și transportată în Uniunea Sovietică, cu tot cu planurile, documentația și soluțiile tehnice. Legenda spune că un oficial din URSS, generalul Brejnev, ar fi fost transportat în Sofia cu o Malaxa 1C în acei ani și că ar fi fost atât de impresionat încât anume el a devenit factorul care a grăbit și determinat mutarea uzinei la Podgorie, în Urali, cu ideea ca Malaxa 1C să ajungă să fie produs acolo. N-a ajuns firește, pentru că doar să naționalizezi o fabrică și să-ți preiei utilajele și schițele nu e suficient, mai trebuie și ingineri pricepuți și entuziasmați de acest proiect. Tocmai această mutare a fabricii însă a șters practic toate informațiile documentare din arhivele românești, chiar azi nu mai pare să fie supraviețuit niciun exemplar de Malaxa 1C, singurele amintiri vizuale fiind câteva fotografii. Construcția unui automobil românesc avea să aibă loc abia peste 20 de ani. În 20 august 1968, pe poarta uzinei de la Colibaș, a ieșit Dacia 1100, un model inspirat din Renault 8, o berlină cu tracțiune și motor pe spate, ce avea să fie produsă ulterior integral în România.
start în proba de inteligență tehnică și creație. Pe șoselele țării a demarat triumfal, cu un an mai devreme decât se prevedea, primul autoturism românesc. Mașina a devenit instant un adevărat succes de vânzări pentru că a dat posibilitatea oricărui român să cumpere o mașină de familie relativ ieftină și ușor de condus.